Salutare tuturor și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Cătălin și am observat în clipul trecut cu Diaxa că au fost câteva nemulțumiri legate de performanța sistemului și peretul acestuia, așa că revin către voi cu un sistem într-o carcasă similară, de fapt e aceeași carcasă, la un preț puțin mai mic, însă cu o configurație diferită. Nu mai avem procesor Intel cu placă video de la AMD, avem un procesor AMD cu placă video de la Nvidia. Și în plus de asta avem în sesiunea de teste și inclus jocul Apex Legends în loc de Fortnite. Fortnite este un joc care sigur funcționa pe acest sistem la peste 80 de cadre pe secundă cu totul pe ultra, așa că l-am înlocuit cu Apex Legends, care este ceva mai nou și popular în această perioadă. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Sistemul se numește Diaxa Smart Gamer, costă în această perioadă undeva la 4150 de lei, iar la interior avem în felul următor: o placă de bază de la Gigabyte pe chipset B450M, cu un procesor Ryzen 5 2600 care este răcit cu acel cooler stock care vine în pachet. Placa video este un RTX 2060 overclock și avem ca stocare 2 TB hard disk cu un SSD puțin mai mic ca data trecută. Avem de această dată un SSD de 120 de GB. Memoria din nou standard, cu RGB, dual channel la 3000 de MHz, 16 GB. Carcasa la fel este similară, avem aceeași carcasă de la Trust GXT cu două ventilatoare care bagă aer în carcasă și unul în partea din spate care scoate. Haideți să vedem ce scoruri a scos acest sistem la capitolul benchmark-uri și s-a făcut ecranul negru și și-a revenit. Nu știu ce are. Avem în felul următor: Firestrike cu 15.313 puncte scorul general și 18.666 de puncte pentru placa grafică. RTX 2060 e undeva similar cu vechiul GTX 1080, în benchmark-uri scoate cam pe acolo aceleași scoruri. Avem TimeSpy cu 7136 de puncte la scor general și 7406 puncte pentru placa grafică. Pentru procesor avem Cinebench, avem un procesor cu 6 core-uri, 12 fire de execuție, la fel ca sistemul trecut, doar că acela era Intel, tot 6 cu 12. Avem 2595 de puncte scorul general pentru procesor cu 380 de puncte pentru single core. Intelul trecut mi se pare că 8700 avea undeva la 460 pe single core și un scor și mai mare pe multicore. Mai departe avem și testele pe care le-am dat cu SSD-ul și hard disk-ul. Pe hard disk avem 230 cu 220 pe secvențial, citire-scriere, iar la SSD avem o viteză o idee mai mică pe scriere de această dată, avem în felul următor: 556 pe citire cu 392 MB pe scriere la SSD. Viteza asta contează în sensul în care instalezi mai repede programe sau muți fișiere mai repede, dar odată ce le-ai instalat, să zic că ai instalat un joc, vitezele de citire contează pentru că jocul este citit și asta contează, viteza de citire și secvențială, dar foarte mult contează și random read, citirea aleatorie. Acum că am văzut cum se comportă la capitolul teste sintetice, să vedem care este treaba și cu gaming-ul. Acest RTX 2060 este mult mai bun decât un RX 590 sau un 580. Ca și data trecută, haideți să începem cu GTA 5. Pentru început avem setările pe care le-am dat pe toate la maxim, inclusiv setările de la Advanced Graphics. Aici avem totul la maxim și în dreapta de tot la ce se poate da. Iar la Graphics avem Full HD cu totul la maxim. FX a oprit pentru că avem MSA pe 2, la fel și Reflections MSA. Bine, MSA-ul se poate da și pe 8 dacă nu mă înșel, dar îl păstrăm pe 2 pentru că mănâncă foarte multe FPS-uri. Plus că dacă, de exemplu, jucați la o rezoluție 2K, puteți da asta chiar și pe off sau la 4K, dacă jucați și la 4K, se poate da pe off pentru că acel anti-aliasing este oarecum oferit natural de rezoluția monitorului. Avem totul dat pe very high, ultra, cât se poate de în dreapta. Haideți să vedem cum se mișcă. Acest 2060 este oarecum un echivalent al vechiului GTX 1080. Se descurcă similar în benchmark-uri, iar în anumite jocuri are o diferență de 1-2%, câștigând 1080-ul pe alocuri, acesta câștigând în alte jocuri, depinde de optimizare. Însă ce oferă acesta pe lângă vechiul 1080 este toată tehnologia Ray Tracing, RTX Cores și opțiunea de DLSS în anumite jocuri care oferă această opțiune.
de Deep Learning Super Sampling. Deci jucăm la rezoluție Full HD în momentul ăsta, consider că 2060 este o placă pentru rezoluție Full HD. Se poate juca și la 2K, însă setările vor trebui date pe medium cu high în funcție de joc pentru a se obține peste 60 de cadre pe secundă. Momentan fiind jocul dat la maxim la o rezoluție Full HD, se mențin garantat peste 60, momentan avem chiar și 80-83, a urcat până și la 100. Sistemul este ok folosit, avem 75% 80 pe placa video. Aceasta mai are loc de întors, de exemplu putem da MSA-ul pe 4 liniștit fără să pierdem foarte multe FPS-uri. Procesorul stă undeva pe la 36%, 30% fluctuează până în 40% ce-i drept. Și temperaturile din nou sunt ok și ele, 64 pe placa video, o să urce până pe la 65-66 în funcție de cât ne jucăm. Și m-a lovit un camion, bine era un autobuz, dar eu mergând cu un Smart bănuiesc că nu este foarte optim ce s-a întâmplat. Iar procesorul pe la 50 de grade o să urce într-o maximă de 53-54 cred, ceva de genul. Ținând cont că este răcit cu acel cooler stock, bănuiesc că este o temperatură mai mult decât ok. Și RAM-ul sistemului este folosit cel puțin în jocul ăsta 6 GB 700, n-a crescut peste 7 GB jumate din câte am observat. Normal că n-am reușit să sar cu mașina pe aici, că de ce nu? Ca să rămânem oarecum în zona Steam, am deschis PUBG-ul, primul Battle Royale din această sesiune de test. Și acest joc se pare că, bine, sistemul acesta nu are nicio problemă în a rula cel puțin PUBG, totul pe ultra la rezoluție Full HD. Să vedem și setările. Avem așa Full HD, Full Screen și totul este pe ultra cu Field of View la 90 de grade, VSync off și avem o rată de peste 100 de cadre pe secundă, urcând și până la 130-140, dar se vor menține garantat peste 80. Bine, acum nu știu exact cum se comportă în Pochinki sau orașele mari, dar sigur va merge foarte fluid. Procentajul de utilizare este unde ne așteptam, 98% placa video, deoarece acesta e un joc foarte intensiv pe placa video. Procesorul stă undeva în 22, 25, 30, depinde de locație și ce trebuie generat. Hai să vedem unde trebuie să mergem. Încolo este cercul. Nu prea am de niciunele, dar cât am? 30 de glanțe de are, bun. Placa video a urcat până în 72 de grade, procesorul stă undeva pe la 48-50, la sute era să zic, tot de așa de grade. Placa video se menține în sub 75 de grade Celsius, este o temperatură decentă pentru o răcire, să zic, oarecum mică. Sunt răciri mult mai babane la plăci video față de aceasta, însă nu are niciun consum atât de mare, are 1x8 la conectori, un conector de 8 pin plus consumul pe care îl trage din portul PCI de 75 de W, deci nu o să se încălzească nici foarte tare. Am găsit un player, după el. Tam-tanam. E în zona roșie. Acum dacă mă omoară zona roșie. Bun, era la benzinăria aia sau garajul la ce-o fi. Nu s-a dus oare să ia mașina, nu? Nu. Trebuie să fie pe aici. Stai să-mi pun, aveam un red dot, trebuie să-l pun pe ăsta. Și nu, stau în single fire că nu e mai ușor decât la burst. Burst modul e foarte ok pentru apropiere dacă știi să ții reculul și să controlezi arma. Oare mă campează într-un colț ceva? Ia să intru eu în casă după el. Trecem pe burst, că de ce nu? Da, nu știu ce a făcut, unde este sau ce plănuiește să facă. Nu cred că m-a văzut, cred că a fugit pur și simplu. Uite-l aici. Deci omul ăsta s-a ascuns și m-a așteptat pe mine să vin. Jesus, cine face așa ceva? Bine, multă lume face așa ceva. Aproape a murit, ce-i drept.
Bun, și am înlocuit Fortnite-ul, pentru că sigur o să meargă cu acest sistem, l-am înlocuit cu Apex Legends, sigur știți de el, e foarte nou apărut, dar foarte popular. Nu a vrut să-mi funcționeze Riva Tuner-ul din MSI Afterburner cu jocul ăsta, indiferent ce am făcut și cu drepturi de administrator și cu setări modificate și cu toate cele, însă am activat opțiunea de FPS Counter de la Shadowplay, de la Nvidia din GeForce Experience. În stânga sus aveți un mic FPS Counter, poate e puțin greu de văzut, o să mai dau eu zoom in pe alocuri, însă momentan avem 100 plus FPS-uri cu jocul dat la maxim. În afară de o singură opțiune, avem așa full screen, full HD, totul este dat la maxim, în afară de texture streaming, care este pe very high și pe insane recomand 8 GB de VRAM. L-am lăsat pe very high totuși. Haideți să vedem care e treaba. Au trecut ceva minute până de când m-am parașutat și nu cred că mai am drop pe aici, pentru că mi-au murit și coechipierii. Eu am stat să caut un fix pentru Riva Tuner și de ce nu mi-a afișa interfața peste și în timpul ăsta mi-au murit coechipierii. A apărut și cercul este pe mine, văd. Nu, cum era ultima ta? Așa. Mă duc spre relay-ul ăsta să văd unde este următorul cerc, jocul roboțelor momentan. Excelent, am făcut o treabă perfectă. Placa video stă undeva în utilizare similară cu PUBG, o utilizare destul de mare, procesorul face față și putem observa asta din cele 110 plus FPS-uri pe care le avem pe maxim. Pentru 144 mai scădeți din ele pe high, very high, poate medium, pe anumite setări care sunt intensive pentru procesor. Și am avut un mic frame drop aici, a scăzut până pe la 75, nu știu ce s-a întâmplat. Jocul poate fi jucat și la rezoluție 2K, cu setările poate pe medium cu high și la fel se vor menține peste 80 de cadre. Placa video este foarte potentă în ceea ce privește acest joc. În general, jocuri video este o placă foarte bună la un preț destul de bun pentru performanța ei. În raport cu performanța, prețul este foarte ok. Apex Legends este disponibil pe Origin, este gratuit, iar acum ne jucăm niște Anthem, tot un joc pe Origin, acesta nu este gratuit, dar este foarte nou apărut. Jucăm la rezoluție Full HD din nou, imediat, așa, display, și avem așa Full HD Full Screen cu toate setările pe Ultra. Am pus pe presetul Ultra, cred că Ambient Occlusion nu. Cu totul pe Ultra conform presetului și avem undeva la 80 plus cadre pe secundă. Mă aștept să scadă, bineînțeles până pe la 60, este un joc foarte demanding din punctul grafic de vedere, dar nu știu ce trebuie să fac mai exact, cred că trebuie să cobor pe aici. Placa video din nou utilizată în procentaj de peste 90%, procesorul pe la 40-50, este ceva mai bine optimizat acest joc. Este oarecum și un port de consolă cu anumite setări puțin ciudate față de cum ar trebui să fie, dar se menține decent momentan. Ok, acum am învățat să zbor și nu știu cât pot să zbor. Tot ce știu e că placa video stă pe undeva pe la 72 de grade Celsius până în 75. Trebuie să mă duc acolo, bun. Procesorul pe la 56, ceva mai călduț ținând cont și de procentajul de utilizare. Menținem undeva pe la 80-90 de cadre pe secundă, iar memoria sistemului este folosită pe la 8 GB 400, 8 GB 500, ceva mai mult ca de obicei. Și iar am încurcat controalele, am apăsat pe E în loc de F și am dat cu rachetă în generatorul pe care trebuia să-l folosesc practic. Frecvența plăcii undeva pe la 1845, acum și în funcție de cum decide GPU Boost de la Nvidia să pună frecvența și în funcție de power draw și temperaturi, aceasta poate scădea sau crește până la un anumit nivel. Bun, aici trebuie să activez acest relay, probabil, senzor.
Am activat senzorul și acum ce? Unde sunt inamicii? Am găsit inamicii, bun, super. Trebuie să scanez, ok, deci probabil că trebuie să apăr ăsta aici până senzorul scanează. Mi-a venit ultima dată, nu mi-a venit. Încarcă. Jocul ăsta e foarte similar cu Destiny, deși nu este la fel de complex în ceea ce privesc armele. Spre exemplu, skin-urile sau o armă legendară, o variantă legendară a aceleași arme este mult mai interesantă pe Destiny decât în Anthem. Și în final avem și Battlefield 5, un joc ce beneficiază și de opțiunea de Ray Tracing cu DXR activat. Ca să facem un mic test și cu și fără, am să mă plimb pe această hartă undeva între punctele B și F, nu, B și E. Cele două puncte din centru cu setările de DXR dezactivate pentru început și după aia o să le activez pe DirectX 12. Momentan trebuie să mor de tot ca să pot să intru și eu în meniu. Bun, pot să intru în meniu oricum. La setări video, deci avem Full HD Full Screen și jucăm pe DirectX 11 momentan cu toate setările. Hai domnule, ok. E atât de subțire bara asta, dar merge și cu scroll. Toate setările sunt pe Ultra cu presetul de Max Fidelity. Jocul a detectat că poate juca pe Ultra și are dreptate pentru că avem undeva la 90, da, undeva la 80-110 cadre pe secundă între aceste valori. Și o să joc un pic, să mă plimb între E și B, să vedem cum se mențin cadrele, iar mai apoi o să activez și Iar mai apoi activez și opțiunea de Ray Tracing să vedem ce FPS-uri avem cu această opțiune pornită. Poate dacă aș fi mai atent n-aș mai muri așa des. Bănuiesc că E-ul e undeva spre ei, așa că mă duc să-l apăr. E capturat de noi, dar sigur o să fie mulți inamici pe aici. Momentan placa video undeva la 80-90, 99%, depinde de locație și utilizare. Și procesorul în proporție de peste 80% folosit. Dintre ultimele jocuri testate, acesta este cel mai utilizat în Battlefield 5, pentru că este un joc foarte bine optimizat, merge foarte bine și utilizează resursele la capacitatea lor maximă. Avem de asemenea și 8 GB jumătate de memoria sistemului utilizată, iar temperaturile se învârt undeva într-o maximă de 75 pe placa video. Cu 58 pe procesor, ceva mai încins, dar este ok ținând cont de utilizarea aceasta mare a acestuia. Am restartat jocul pentru a fi aplicată opțiunea de DXR. Așadar avem DirectX 12 pornit cu DXR-ul pornit. Și avem opțiunea și de Nvidia DLSS, dar personal nu îmi place pentru că face jocul foarte blurry, acel AI. Să mergem înapoi spre E. Suntem la B momentan, de-abia început runda, dar putem observa că avem deja cu 20-25 de cadre mai puțin în medie, chiar și 30. Mă aștept la mai multe frame drop-uri, cel puțin pe setări maxime ale jocului. Această opțiune de DXR cu Ray Tracing mănâncă destul de multe resurse. Sincer, arată mai bine jocul la capturul reflexii și toate cele, dar personal nu cred că merită acest trade-off de 30-35 de FPS-uri pentru reflexii mai frumoase. Jocul arată foarte bine și standard, dat pe Ultra, deci nu cred că ar face mare diferență vizuală, cel puțin nu în momentele de tip, nu știu, acțiune intensă sau rapidă. Ei bine, da, jocul merge și cu Ray Tracing-ul activat, pe setări Ultra, între 50, 60, chiar 70 de cadre pe alocuri, unde sunt aici explozii și toate cele, o să mai scadă, dar e funcțional, merge. În concluzie, Diaxa Smart Gamer la 4150 de lei își face treaba fără probleme, ba chiar cu brio, și acest RTX 2060 chiar oferă un avantaj foarte bun față de competiția, mai exact față de AMD, la acest buget. Programele folosite ca test de benchmark au fost 3D Mark pentru placa video procesor, Cinebench pentru procesor, Crystal Disk Mark pentru hard disk și SSD
Iar monitorul, pentru cine întreabă, este MG278Q de la Asus. Aveți link către acesta în descriere. Tot în descriere găsiți link către DXA-ul prezentat anterior, dar și toată gama de DXA pe care o avem pe site. Eu am fost Cătălin, vă mulțumesc pentru atenția acordată și până data viitoare, numai bine!